Bună ziua tuturor, eu sunt Rareș și astăzi împreună... Doamne, sunt obișnuit. Astăzi o să minăm pe noua noastră serie de survival cu arme. Avem aici acapatul nostru și aer. Doar că am cam murit și mi s-au despawnat toate în afară de asta. Da. Haideți să ne deștepționăm niște uri. Scopul nostru de astăzi este să încercăm să... Aș vrea dezertivul ăsta foarte mult. Și asta, haideți să vedem ce putem face cu... Okay. Uitați, ăsta e fain. Știi care este? Acolo 17. Ăsta M94. Ok. Deagle. Feresc. Dar să face și acum. Cât de mici, de dau mici pe damage. Și mai era unul, uite, nu Deagle. Ăsta, cât de mici? 12. No, hai să facem ăla, că nu e chiar așa mare diferența de un damage. Îl facem repede și îl testăm pe mod. Mamma mia! Nu uitați să comentați și să vă abonați pentru a vă băga în serie. 2 subscriber, 2 abonați. O să fiu băgați în serie dacă vor. Trebuie doar să dați like, să vă abonați și dar le-am zis pe Doamne. Oh, mamă. 5 trebuie, nu? 5 trebuie. Așa trebuie, nu? Stai să vedem. Da, 5. L-am făcut. Ok. Da, l-am cam testat puțin. Uitați aici. Deci, uitați cum se încarcă. Da. E ok, da. Haideți să, din lemnul ăsta, să facem și niște adică bețe. Din care bețele astea facem 2 bucăți de pickaxe. Ok. Și luăm ăsta. Băgăm aici. Ăsta aici. Și 16. Haideți să mai luăm puțin. Bro. Ok. Nu știu, mai am câteva bucăți multe. 8 e 8 bucăți de lemn din asta. Hai să luăm 3. Chiar 4. Au. Da, m-am cam lovit. Sigur. Ok. Fără și de la niște căuri. Why not? Ok. Și craftăm acum torțele. Deci, haideți să mergem și să testăm acest pistol. No notes. Oh yeah. Da. Băieți, da,
Uitați aici. Deci mergeam și aici în mineshaft-ul ăsta și uitați ce am găsit. Deci un golden deagle, niște gloanțe, niște cărbuni și redstone. Deci uitați-vă puțin la acest desert eagle. Dar îl prescurtează Deagle pentru că ideea era D și Eagle. Desert Eagle, da. Deci, mama mia. Încă n-am apucat, nu pot să testez și niște redstone aici. Adică au fost și niște redstone. Uitați aici. Lapis. Ok. Ok. Okay. One shot. Oh, spawner. N-avem lemn. Oh. Stai, pot să trag în asta? Nu. Ce? Cave spiders. Nu. Repede fugi. Mi-e frică de cave spiders. Am crezut că e de zombie. Nu că e de cave spiders. Mamă, cât de mare e mineshaft-ul ăsta. Uite încă unul. Infinity! Nu cred că îl pot. Gold. Perfect. Pentru alte puști. Da. Stai puțin, să facem aici niște ordine. Deci, punem aici gloanțele. Mai facem, domne, torțe. Facem aici niște torțe. Perfect. Punem asta aici, asta aici, asta aici și cam atât. Și nu zic că aici nu e nimic. Ok. Da, nu e nimic. Primele diamante! 3! 4! Mamma mia! Nice! Bine că filmam, că dacă nu... Primele diamante! Cu diamante putem face o grămadă de chestii. Ok. Aici nu e nimic. Haideți să mergem pe sus. Aici e ăsta, acesta în care am găsit
Desert Eagle. Ok. Mamă, de mai cave-ul! Mamă! Sit down, man. Sit down. Aici mai trebuie să fiu câteva... Calmasă-te! Diamante... Salut! Ce aici? Iron? Ok. Am mulțumesc și cu iron. Ok. Oh, mamă, iarăși iron. Oricum ne trebuie mult iron pentru aceste puști. Puștioale, pistoale, lemana. Lapis! Mi-am pierdut lapisul, dar e ok. Gold! Avem nevoie de gold. Chiar avem nevoie de mult gold. Ok, și parcă avem aici, da, iron. Ok. Uite aici iron, gold. Aici am crezut că e un creeper. Ok, mai avem aici niște gold. Dacă v-ați putea abona și da subscribe ca să atingem 100 de abonați la începutul anului școlar. Ar fi foarte frumos din partea voastră pentru mine. Mamma mia! Mamă, ce-am ratat! Aici! Unul care vrea să-și demonstreze că e mai bun ca mine. Uite-te! A, da? Uite aici, vrei să iei? Bam! Nimeni nu se pune cu mine. Da, eu sunt Rareș. Și nimeni e Rareș așa cum sunt eu. Da. Ferească. Ok. Nu mai am tot. Nu am aici. Nice. Mamma mia, pizzeria. Diamante. Stai că eu nu mi-asum acest risc, deoarece am mai murit în lavă. Adică, de exemplu, în seria mea de hardcore am murit fix în lavă.
Avem aici niște diamante. Ok. Mama mea, ce era să mor. Nu mai avem locuri. Da, cred că e momentul să mergem acasă. Deci... Da. Nice. Ok. Da, avem două pistoale episodul acesta. Nice. Unul este și Desert Eagle-ul. Gold. Nice. Care l-am găsit în Mineshaft. Și al doilea e acest pistol. Hai să văd cât damage dă. Ăsta dă damage 12, ăsta 1. Okay. Uite, 357 magnu. Ăsta 44 de mililitri. Wow. Deci, două pistoale noi. Bam, bam. 5 diamante găsite, deci... Ce putem face cu diamante? Uite, ce-mi doresc eu sniper să facem. Uite, cât e ăsta. Asta 5, 8. Da, putem face și sniper din asta. Să facem... Sau, uite, ăsta. Facem asta. Vreți? Hai că nu chiar așa greu. Așa, pe final de episod. Mamă, dar nu mai am... Nu mai am... code. Ce ne facem noi fără code? Hai să... repede să... Și aici să minăm câteva lemn. Facem lemn aici. Cred că... cât lemn avem? Unde e lemnul? Uite. Ok. E sniper, 4 diamant și 2 gold. Adică nu, 4. Hai să pun și niște aici. Punem aici. Astea. Așa, repede. Ok. Ok. Deci... Da, asta e fain, da. Cât de fain ar fi asta. Uite, cred că dacă... La 50 de abonați am promis că o să fac un live. Cred că pe live-ul acesta o să facem acest sniper. Da. Facem acesta dacă ne strângem 50 de abonați pe live. Nu, doamne, ne strângem 50 de abonați pentru live. Ok. Și ăsta e fain rău. Da. 200 iron, 300, 320. Da. Și blaze-ul de mică dificultate. 36, mă avem nevoie de... Uite. 9 din astea. Cât avem aici? 8. Și aici 8 la fel și aici. Ok, mai avem așa. Și nu mai avem... Da, putem să ne facem ușor, sincer. Dezarticolul ăsta. Asta cât? Temem 400. Wow. Wow, wow, wow. 5.
Atât de mici. Mamă, ăsta cred că îl face pe live. Și haideți să ne ducem la sniper. Momentul așteptat. Bam! Asta e, nu? Da. Wow, mamă cum se încarcă. Și avem și scop. Nice. Wow. Cine tot mărăie, mă? Mărăiți la mine? Hai, cine? Dar vreau să văd dacă îmi dau asta așa mic. Ok. Ok. Mama mia, cât de... Îmi dă zoom la max. Păi așa pot să văd și diamantele. Uite. Văd. Deci văd aici. Bang. Deci, wow. Nu uitați să vă abonați pentru mine, pentru munca dispusă în acest episod. Deci, vă rog să abonați, să atingem 50 de abonați pentru a face live-ul. Eu am fost Rareș, pa, pa!